Povestea Dochiei și ursitorile de Mihai Eminescu, înregistrat pentru LibriVox.org de Cornel Nemes în Reno, Nevada. Crește iarba mării, iară, bătută de vânt de vară, unde mi-i pădurea rară. Dar în iarba cea frumoasă n-a intrat vreodată coasă, unde mi-i pădurea deasă. Din desișul din pădure nu s-a tinse vreo secure. Cât de înaltui, cât de mare, nicăieri nu vezi cărare, deși ar pierde urmele ciobănași cu turmele. La temei de codrideși nu-i cărare ca să ieși, ci-i rariște de braz și un ochi voios de iaz și doi tei ca niște frați, la tulpină depărtați, la vârfuri amestecați, iar la umbra celor tei mi s-arată un bordei, frunza cade de pe ei, scuturată, resfirată, pe cărare aruncată, iar pe prispă singurea, văduvioară tinerea, cu-n picior îmi legăna, copilaș în fășățel, ce îi râde frumușel. Și cum codrul se frământă, ea își cântă, ea-și descântă, legănând dintr-un picior, îi zicea încetişor: Nani, nani, puișor, nani, nani, copilaș, o poveste, spune-ți-aș, o poveste drăgălașă, ca să-mi crești voinic în fașă. Tată meu era cioban, câte clipe într-un an, tot atâția baci avea, cu mii turme alăturea, turme mii de mielușele, ciobănașii după ele, turme mândre și de oi, ciobănașii dinapoi cu fluiere și cimpoi. Mai avea de mă pricepi erghelii de cai sirepi, ce ca vijeliile îi împleau câmpiile, îi pășteau moșiile și de-a lungul râurilor s-așterneau pustiurilor și în valurile ierbii pășteau ciutele și cerbii și prin munți pierduți în nouri avea cârduri mari de bouri și avea munți și avea păduri și cetăți cu întărituri și avea sate mii de mii presărate pe câmpii și avea sate mari și mici, pline toate de voinici. Ce mai freamăt, ce mai zbucium, când sunând voios din bucium, chema țara la hotare, de alergau cu mic, cu mare, de curgeau ca râurile și negreau pustiurile. Amar mie într-un suspin, lacrimile vale-mi vin, cu năframa de le șterg, ele tot mai tare merg. Și frumoasă mai eram, cum n-am mai fost neam de neam. De aur erau pletele și le împleteau fetele, rumână ca un bujor, eram dragă tuturor. Au venit mări, au venit împărați din răsărit să mă ceară împețit, dar s-au dus cum au sosit. Veneau crai și veneau soli învățați în multe școli, cu cuvinte așezate mă cerură cu dreptate. Bună vreme, baci bătrân, împăratul nostru stăpân ne-au trimis a întreba de măriți fata orba. El răspunde atunci cinstit: dragi voinici, bine-ți venit, dragul mie să vă spătez cu voi să mă desfătez, dar oricât m-ați întrebat, fată n-am de măritat. Dar împăratul din apus au venit și nu s-au dus două vorbe că mi-au spus, inima că mi-au supus. Era mândru și înarmat un oștean împlătoșat.
era mândru și voinic, n-avea grijă de nimic. El înalt și eu înaltă, ne sta bine la olaltă, potriviți cu deprisos, eu frumoasă, el frumos. Amar mie într-un suspin, lacrimile vale-mi vin, cu năframa de le șterg, ele tot mai tare merg. Auzit au d-auzit pețitor din răsărit că eu stau să mă mărit, iar acum m-am măritat, multe neamuri s-au sculat, casa doar n-o vor strica și pe noi n-or depărta. Mii de limbi curgeau în râuri, răsărite din pustiuri și veneau adunături, răsărite din păduri, mai călări și mai pe jos, tot veneau în nouri gros, veneau roiuri, veneau turmă și lăsau pustiu în urmă, veneau turmă, veneau vale și surpau cetăți în cale. Geaba omul meu da piept, l-împingeau tot înderept, i-au înfrânt oștirile, i-au răpit măririle, pustiit au țările, i-au luat averile, i-au negritui soarele, i-au robit popoarele. Eu în codrul cel pustiu rătăcind, într-un târziu am aflat din limbi străine că bărbatul nu mai vine. Am aflat dinspre apus că bărbatul mi s-au dus, s-a dus cale neînturnată, de toți oamenii urmată. Am aflat din răsărit că bărbatul mi-au murit. Și-au murit și mi-l bocea, lumea întreagă îl plângea. Plânsau toate schiturile, toate răsăriturile și apusurile toate, și noroade, limbi și gloate, miază noapte, miază zi, nu-l mai putură trezi. Plânsau marea pe-a ei regi, pe împărații lumii întregi, și-o furtună se lăsă ce pământul lânecă. Miază noapte și apus, neamuri mii pe cale au pus, roiuri mari și prădătoare a străinelor popoare, ce curgeau, mării curgeau, capăt nici nu mai aveau ca să puie moștenire pe sărmana omenire. Când gândesc la așa dureri, pare mi se că au fost ieri. Când gândesc la-i mei ciobani, pare mi se mii de ani. Iar când am auzit că bărbatul mi-au murit, teiul acesta am sădit. Crește teiul și înflorește și viața mi-o umbrește. Și în umbră-i cum trăiesc, eu nu mai îmbătrânesc. Dragul mamei copilaș, multe în lume spune-ți-aș, dar mă tem să nu mă lași, ci mai dormi, mării, un pic, că ești crud de ani și mic. Dormi la umbră, dormi în pace, că mama ție ți-a face sub cel tei bătut de vânt, pătișorul la pământ. Multe zrămurelele tot ar bate stelele, iar luna va străbate dulcea ta singurătate, iar când vântul va romi, mândru mi te-a adormi, și când vântul va sufla, teiul se va legăna, florile-și va scutura, iarăși te vei deștepta sub rotirea norilor, în căderea florilor, sub lucirea stelelor și la jocul ielelor, sub frunza stejarilor la glasul izvoarelor, unde-i crucea de la căi nu mai plânge,
Măi, cresca frații doi molizi, râzi, puiule, râzi, unde-s păsări în copaci, taci, puiule, taci. S-adun fete și flăcăi, dormi, puiule, hăi. Și cum cântă, cum suspină, glasul codrului o îngână, și cum doina-și tragănă, teiul mi se leagănă. Adormind-o florile și privighetorile, sună dulce, o auzi aici, începutul unei muzici, triste și aeriane ca sunarea din organe. Muma doarme, pruncul râde, teiul vechi se deschide, ies trei zâne ca pe-o poartă, cât o stea în frunte poartă, ele-s ursitorile, luminând cazorile, mâini ușoare, glasuri slabe, pietre scumpe în mii de boabe le încarcă cu podoabe și prin frunze străvezie a lor glezne argintie mai nu calcă pe pământ când se leagă de vânt, când ușor de mâini se prind. Trag un danț și mi-l întind, leagănul înconjurând și din gură încet cântând. Una-i zice, drag băiat, să fii mare împărat, căci așa fel ți-a fost dat. Alta-i zice, să fii tare fără de asemănare, cum nu e viteaz sub soare. Zisa treia, fii cu minte în purtare și cuvinte și isteț să fii cu duhul, cum e luna și văzduhul. A, mai stați, mai stați o clipă, nu-i dați daruri ce în pripă sunt supuse la risipă. Darul ce le dați multora, dați-le și acum altora, ci deasupra tuturora, dăruiți-i lui ceva ce în lume nimeni n-a avut, nici n-o avea. Zâna treia stă pe loc, ochii ei sunt plini de foc și la mumă se uita și astfel îi cuvânta. Dochie, drăguța mea, știi tu ce-ai cerut? Orba, nici o știi, nici o vei ști și eu tot voi împlini. Zâna pe copil se pleacă, ochii-n lacrimi i se neacă și ea zice încetişor, Nani, puişor, cerul când o să te scoli, ți-o trimite soli, că ți-e dat acum de soarte, viață fără moarte și ți-e dată tinereță fără bătrâneță. Un cuvânt măcar să nu zici, e sfârșitul unei muzici, blânde și aeriane ca sunarea din organe, muma doarme în ciritei, intră zânele în tei. Muma doarme, pruncul râde, teiul vechi se reînchide, iar pruncul și cu muma față-n față dorm acum. Și cum dorm cu ochiul închis, au visat același vis. Sfârșitul poemului. Această înregistrare este în domeniul public.